Salutare lumea, sunt aici și bine am găsit la primul un fel de episod de troll pe Grismo. Sunt aici alături de Cana. Dai! Hai bă, ce vrei? Bă, ăsta a fost Bă. la tine. Dai, am o idee. Bă, ce vrei mă ăla? Bro. Problem. Opa! Au. Ken, yes, în Garry's mod. Ce vrei mă? 369. Hai să facem ceva, nu știu, să spawnăm. Dai, să mă uit acum. Au. Stai, vreau să încerc ceva. Deploy. LOL! Ce? Nimic altceva. Hai mă. Stai că trebuie să o spawnăm mai departe. Gata, acum. Hai să explorăm. E jumpscare? Nu, cred. Hello, motherfuckers, e cineva E fel de acasă? labirint. Primiți cu colindu? Nene, nu-i nimeni acasă. Bă, Stai, nu pot să sar stai, căcatul ăsta? stai un pic la mine. Te uiți la mine. Marș din casa mea! Marș din casa mea! Marș din casa mea! Nu e asta! What the fuck, m-am dat prin pământ. Nice. Stai să spawnez și eu ceva. Marș din casa mea! Stai, mă idee. Stai așa. Top rated. Oh, BMW. LOL, de ce eroare? Pentru că sunt unele chestii în care nu pot să le spawnez, că gen îți trebuie moduri. Să dau la dezmoduri. Hai un pic aici, hai un pic aici, hai un pic aici, lângă mine. Stai, mă, 2 secunde. Să pun și ceva, uite pe ăsta. Hai un pic. Bă, urcă-te. Opa. Am uitat de vrei să-ți prezint pe prietenașul meu? Uite, ăsta e Robert. Nu zburai. Îți trebuie chestii. Nu zburai. Apropo, ăsta e prietenașul meu Robert. Vrei să-ți arăt ce face Robert? Au, nu mă omorâ, mă. A, ți-ai luat și tu vechii de la Apple Space. Ce căcat e ăsta? Wrestling cu Robert, din prietenul meu Robert. Bă, că eu pot fi Robert. Știu că el controlez pe Robert. Gata, m-am Hai, plictisit Robert. de Robert. 360, nou scop. Da, am o idee. Stai așa să zic. Ce e asta? O casă. Ce Faină, frumoasă nu? e. Ai! Vezi că bani. Stai, bă. E casa mea. Te-am omorât. Așa. Ceva. O, what are you doing, bro? LOL, ce lag. Oh, lată. A, asta. Poți să intri în ea? Nu știu, chestiile alea. Unele chestii de... Mor singur. LOL. Stai, am găsit un buggy. Stai așa. O, ce asta? Tot. Lol. LOL, ce face? Asta e atâta de dubios încât nici nu poți intra în el. Chestia asta îmi plăcea mie. Vrei să-ți arăt? Stai, mă. Parcă nu. Unde ești? Uite-te la asta. Bere. Cum l-am zis chestia asta? A, gata, așa merge. Berea! LOL, bro. Ce maker. Ah, bă, mă mor. Bă, stai, cum e pișată? Nu cred. Chestia asta îmi place mie foarte. Ce asta? Stai, unde era bunkerul Franci? A, gata. Nu pot să mă urc în asta. Hai să dau atunci. Dude, mă voi transforma. În orice clipă. Sper. LOL, Pe da. câte? 2, 4, 6. Pe ce te LOL, transformi? ce asta? Bagă-te. Cum se transformi în chestii? LOL. Ia uite cu ce zbor. Văd cu ce zbor, dar nu cred că să mai transformi pe ea. Băi, ce vrei bă tu să dai mine? Indestructibilă!
Asta e că... Bun. Ai grijă că o să se facă un pic de lag. Lag. Lol, mor. Ce e asta? Anmin base-ul meu. Nu primim oameni! Nu le place colida! E bine să primești cu colita. E bine. Haide, liftule, coboară! Bă, așa se joacă, mă? Unde ești, mă? Ce-mi dai revolverul? Unde ești, mă? A, te Nu intra pe ușă! Stai, mă. Urcă! Ce trimis către mine? Ce crezi că pot să trimiți, știi? Hă! Așa. Că o să saluți pe prietenul meu, Robert. Nu, Robert! Nu, hai că nu salut super Robert. Îl salut pe prietenașul lui! Ce ai spawnat, mă? Nu primiți intrat! LOL! Front flip! Oh, dacă stă fund! Front flip! Back flip, what the fuck, bro? Mamă! Ce vrei, mă, Robert? Ce frumos ai! Fac. Nu, am Da, murit! păzi fără să vreau. Am murit. Te-ai omorât singur? Da, m-a omorât Robert. De ce ar face Robert așa ceva? Lift, mergi, urcă sus. LOL, merge sau? Bă, Ei, bază. uite avioanele Ce? alea. Unde? Nu le vezi acolo? Ah, apropo. Stai pe loc, by the way. Da, ca să-mi dai mine. Ce să dau ție, ce? Bă, nu te uita în sus, by the way. Mamă, ce glume! Dar unde-i bunkerul nazist? Bă, unde-i... Stai că era pe aici un bunker nazist. Tu, așa te-a învățat pe tine, maică, despre naziști. Gata, aici. Ce asta? Ce? Control, nu, dar de ce sunt eroare toate? Oh. Doamnele, gata, am intrat în bunkerul meu. Uite-l pe negru ăsta, hello. Gata, nu poți face nimic în bunkerul meu de maximă siguranță. Bunkerul lui Hitler. Exact, vezi. Și acum, ca să nu poți intra. Dacă o să intri, o să ai o surpriză. Stai, orice asta, ce asta, bă? Oh. Mă, bombardează-mă cu rachete să vedem, poți distrugeți bunkerul. Dar nu știu unde găsesc rachetele. Stai. Stai, mă. Am găsit ceva mai bun ca rachetele. Stai, hai un pic. Hai un pic aici, te rog, hai un pic la mine. Hai un pic. Da, hai că vin. Pe care porti? Unde ești, mă? Aici. Stai. Stai așa. Haide. Vii? LOL, eu stai că în ce merg. În fine, mai bine. Hai, Nu stai, știu stai unde cu... ești. Uite, mama, vezi? Aici. Te uiți la mine, mă. Tu-mi dai cu meatballs? LOL! Ui! Artificialul nou, anul nou! Bă, unde cad? Te-am văzut? Oh, shit. M-am băgat fix în racheta ta. Vrei să fii dezintegrat? Nu, vreau eu să te pun dezincrăt. Stai, nu da un pic, că vreau să zic ceva. Sper să nu fie mare chestia asta. Apropo... Dar frate, câte moduri trebuie să ai instalate ca să poți să faci asta? Ce? Uite un Bugatti. LOL, bă, cu micața asta.
Ai un telescop. Nu. LOL. E. Pam, pam, para, pa, pam, pam. Stai, nu e asta. M-am omorât singur. Caca. Stai, asta ar trebui să fie... Oh, gata. Cum funcționează chestia asta? Așa... Uite bughe ăsta. Hulk în reclamaton. Oh, what are you doing, bro? Drift. Am o dronă! Am o dronă! Care pe drona ta? Stai, gata. Perfect. Gata. What the fuck, ce-i chestia asta? Sper să nu fie uriașă. Ca unde intri în ea? Distrugești tu ce ai spawnat. LOL. LOL. Oh, ce e asta? Nice. Can I, pot să intru în ea? Ce? În chestia asta. Băi, ce faci, mă? Bă, Italian Modern House. Așa e și la voi. Ce vrei, mă? Apasă un pic zi. Așa e și la voi casa, mă. Unde, mă? Bă! Eu n-am putut să mă pun și tu te-ai pus imediat. Și tot eu sunt ăla care moare. Hai, mă, explodează. Apasă zi, mă. Să vină lagul! Lagul! Primiți cu... Asta-i. Nu primiți cu colinda. Nu primi colindători! Ce nesimțit de acest domn. Nu primește cu colinda. Ce stai că-i arăt eu. Nici, mă. Nu primești tu cu colinda, Nu o să mă prind niciodată în casa mea. Lag. Oh! Nazist! Ce-ai spawnat, mă? Nazist! Ok. Nazist inacceptabil! Nu o să poți să ne distrug jacheta nazistă. Suntem naziști! Lasă-mă, lasă-mă! Lasă-mă 2 secunde! Lasă-mă 2 secunde! De ce nu merge? Ți-o dat frânghii să te urci pe ea, mă. Unde, mă? Stai, vrei să încerci ceva? M-a băgat înăuntru. Unde da, mă, frânghie? Nu știu cum urci în asta. Trebuie să aibă o intrare. Ia asta cu mâna aici. Dă-mi și mie un pic să încerc. Mă, citește descripția, mă, că poate faci tu ceva. Oh, lol, hai. Stai, mă, că s-a deschis un pic. Cum ai deschis-o? No idea. Dar tot nu se pune cu bunkerul meu nazist. Hai, mă. Intră pe aici aproape. Gata, Rusia. Nu. Închide-l. Eu o controlez, mă. Ți-a furat semnul Rusia. Unde ești? Of. Lol, ce asta? Asta e lift. Lol, nu mai pot să ies. Primiți cu colindu. Am zis că nu.
Deschide ușa! Ha, mă, vine liftul! Hai mai repede! Așa faci tu. Hai, liftul! Ce, lol, asta e sala de mese. Aba nu, e sala de mese. Deschide-mi ușa! E sala nazistă asta. Sunt toate chestiile aici. O, arme. Gata. Las că am făcut rost eu de un bombardier. Las, că e chestii nazistă, nu pot să o lezi. Hai să mai ved ce până LOL! ce Fii antene. Stai Cum să era? mă duc până Cum e sus. dacă? 5? Pe care dai? Așa. Sunt sus pe naveta nazistă. Ce e la, mă, dildo? LOL. Hai că ți-am luat dildo. Ah! Ți-am luat dildo, lume. Apa, ce faci, mă, cu dildo ăla? Gata, noi mă. LOL, lag. Fucking lag. Nu înțeleg nimica, lag. Să-ți spawna chestii ca asta. În imagine, LOL. Prea mult lag. Deci, hai să încheiem și noi episodul. Lume, cam acesta a fost episodul la troll, așa ne-a jucat și noi ca proștii. Eu am fost Ice, la revedere, salut!